Of, lumea nu înțelege bine ce sunt frații pentru mine. De la cer până la pământ. Toată averea mea ei sunt. Atențiune! Face și veleu ca să de la Sand Occidentalul, fratele meu. Pentru cei mai scump frații lui, pentru Pitoni, pentru toți frații, toți veritei, băieții lui domnul Bunică, pentru Felix, pentru Marian, pentru Cristi, pentru Petrică, așa să două, pentru Carlo Cavalli, pentru Carlo Cavalli, cel mai dulce băiat, frații lui la fel, pentru Florică, așa cum îl știe toată lumea, dar Dumnezeu, cel mai bun băiat al lui Bunică, pentru toată lumea prezentă, fără nicio deosebire, care niciodată nu și-a dat pradă familia neamului Panșena. Of, lumea nu înțelege bine ce sunt frații pentru mine. De la cer până la pământ, toată averea mea e sunt. Lumea nu înțelege bine. Alo, pentru fraților Sand Occidentalul, care întotdeauna a vrut să-și țină frații aproape. Pentru părinții tăi viața ta, ochii tăi din cap, și pentru nevestica ta și copiii lui Sandu viața lui.